bounds. Salutare lumea, urați-mi noroc pentru că mâine merg în excursie. Prima oară mergem în stație de autobuz, ne ia autobuzul până la Ceala, e la 60 de kilometri distanță de Timișoara și o să mergem la pădurea din Ceala. E un centru de reciclare și o să facem acolo carton și case pentru păsărele. După aia o să mergem nu știu unde, în centru, să mâncăm la McDonald's și eu am 42-45 de lei să-mi iau un meniu McNuggets cu Sprite și maioneză și un cheeseburger. Și eu să-mi iau și Oreo înghețată la cornet, ori cu caramel, ori un McFlurry, ori un milkshake, da. S-ar putea să-mi iau la cornet, că nu cred că o să fie mâine însorit, fiindcă n-a fost nici azi, așa că, mă rog, îmi pare rău că n-am mai postat, dar am o pisică și am grijă foarte mare de ea și așa mai departe. Ultimul meu videoclip care l-am uploadat a fost cu Jack, măța mea. Și că n-am mai făcut alte videouri, numai că nu știu ce să fac, nu mai am idei, sunt în pană de idei. Școală multă matematică și așa mai departe, e foarte greu acum desenăm niște pisicuțe să vă arăt. Nu mă interesează detaliile. Vreau informații cât mai rapid. Și asta e altă parte. Și ocupă-te de asta. Am desenat multe pisici, uite, am mai desenat-o și pe asta. Am desenat-o și pe asta. Mă rog, asta nu e foarte important. Tot ce este important este că eu nu o să mai postez mâine. S-ar putea să postez un videoclip cu un prieten de-al meu rare și are și el un canal de YouTube. O să-i las numele în descriere. De fapt, canalul în descriere și o să-l găsiți voi. O să vă las un videoclip care l-a făcut cu mine, dar eu nu l-am postat pentru că eram la o pizzerie, nu s-a auzit ca lumea, dar el a vrut să-l posteze și o să vă las un link.